Vrei un city break low cost într-un oraș cu istorie de secole? Marrakech e o variantă inedită, plină de contraste. Asta până am fost saltați și duși la secția de poliție. Și nu e clickbait. O să arătăm exact cum s-a întâmplat, ce am greșit și ce am învățat din toată faza. Până atunci, intrăm în labirintul Medinei. Haos, străduțe înguste, piețe care te lovesc din toate părțile și senzația că fiecare colț are propria regulă. Și da, am făcut și experimentul nostru curajos. Melci din tarabe pe care nu le-aș recomanda nimănui fără stomac de fier. Noroc că, la final, am găsit un riad super curat și cozy, fix ce-ți trebuia ca să te recuperezi după Marrakech. Întrebarea e, mai revenim? Suntem ca prăvădiții, Răzvan, Brighi și de data asta suntem în Marrakech, în Maroc. Neața bună! Hai să plecăm de la astea 15 grade, să plecăm la o primăvară mai frumoasă. Legat de zbor, am venit cu Wizz, am zburat de la Cluj, Marrakech înapoi și tot zborul pentru amândoi ne-a costat 800 de lei. Pomană, zicem noi, ținând cont că este vorba despre un zbor de 4 ore și jumătate aproximativ. Viza e simplă, se primește un arrival, te întreabă numai profesia, unde stai și de unde vii, boarding pass, atât. Iar de aici ne-am luat din nou un transfer cu zip transfer care să ne ducă până la Riadul unde vom sta. Să sperăm că apare șoferul și tot în regulă. Am plătit 14 euro să ne ducă de aici de la aeroport în mijlocul Medinei. Noi am ales să facem chestia asta cu transferul după ce am plătit-o în Thailanda. Am ajuns în Thailanda și o oră ne-a chinuit să luăm un mijloc de transport să plecăm din aeroport. Așa că ni-l rezervăm de dinainte pentru că e primul impact și vrei să ajungi cât mai repede la hotel, așa că e bine când te așteaptă cineva. Mai ales când e vorba de țări din astea care nu sunt în Europa și nu. Deci gagiul ne-a lăsat aici pe undeva, printre blocuri sau printre riadurile astea și de aici trebuie să mergem noi la pas să găsim riadul, da? O să ne distrăm, că aici e un labirint. Deci noi am ajuns, dar e foarte ușor să găsești un riad. Riadul este aici, în balta asta, încercând să ne... GPS-ul te ajută între zidurile astea și acum încercăm să vedem unde... Peste tot sunt străduțe din astea super mici și fiecare ușă din asta e un riad și na, încercăm să-l găsim pe al nostru. Vedeți de ce n-am găsit noi intrarea? Acolo este riadul nostru, acolo e intrarea. Uitați cât de dubioasă e zona asta. Și ne-am luat-o pe aici, că Părea mai ok pe aici, zicem noi. Ei bine, aici este Riad Dar Busga. Gata. Aici e așa de romantic. Da, deci și la Riadul ăsta există o copertină deasupra piscinii care se trage. Da? Păi, altfel dacă ar ploua într-una, că toate sunt așa cu gaură. E super cozy acum unde am ajuns, am pus lumânări, wow, deci e super local. În momentul în care veniți în Maroc, există două tipuri de cazări pe care le puteți alege. În afara Medinei sunt hotelurile clasice pe care le găsiți oriunde și în Europa și peste tot. Și în interiorul Medinei, adică a cetății vechi, care e foarte mare, există cazările de tip riad. Noi recomandăm cazările de tip riad pentru că așa poți să simți vibe-ul locului. No, bine, hai că am ajuns, hai să vă arătăm un room tour acum când e totul frumos. Camera este foarte mică în riaduri, asta este camera noastră, este un pat aici, avem un mic televizor aici și aici este intrarea, dar intrarea este cu un geam de sticlă, deci cumva așa se vede și cumva aici stau toate camerele, da, aici stăm și în jos e piscina, stăm la nivelul superior. Acolo stau niște prieteni de noștri cu care ne-am sincronizat în Marrakech. Avem aici o zonă de cafea, un safe. Arată foarte interesant, o să vă zice mai multe despre Riad. Ăla este aerul condiționat. Cât de tare arată chestia asta. Și, în prima fază, mă fraierit tipul că nu avem baie și că baie e pe hol.
Și de fapt baia este aici, după draperie, fără ușă, că na. Și asta este baia. Avem aici un duș drăgălaș. Foarte frumos. Am înțeles că proprietarii au fost întotdeauna niște arhitecți. Aici este tronul. Băi, ok pentru o casă din lut într-un oraș vechi. Că practic Medina este un oraș vechi. Așa că nu mai zicem ce și cum, ce descoperim, care sunt plusurile, care sunt minusurile, dacă murim de frig, nu de altceva de ăștia n-au încălzire centrală, o să ne încălzim cu aerul ăsta condiționat. Ce recomandăm este să fiți atenți la riaduri să aibă note mari pe booking. Pentru că Medina, de fapt, este o zonă foarte murdară și atunci, dacă nu are notă bună, riscați să aveți probleme la curățenie. Între timp am băgat în funcțiune și căldura de aici și aerul de aici, nu de altceva, dar sunt, uite, la brigii frig, câte grade este afară? Cam 7-8. Aici am venit în seara asta, prima încercare, Bell Diffusion Kitchen. Eu nu o să încerc asta, o să vin în altă seară să încerc asta. Dar arată bine localul, e curățel. Breghișul ăla de aici o pita cu falafel, că ea știți că e vegetariană. Aici mi-am luat un bol de falafel cu legume și fructe, că stai ananas aici. Hai să vedem ce e cu el, arată bine localul. Hai că am mâncat foarte bine seara asta. Salata mea a fost vreo 50 de lei, ce-o mâncat Brighi a fost vreo 40 de lei, un pic mai piperate prețurile, dar foarte bine, foarte curat. Recomandăm localul. Let's go, să ne mai plimbăm. E foarte seară și în seara asta este finala Cupei Africii. Joacă Marocul, Senegal, deci nu e nimeni pe străzi, numai noi și boschetarii. Deci uite, tot e închis, toată lumea se uită la meci. Noi și 3 turiști mai suntem pe străzi. Deci toată lumea stă și se uită la meci aici în piața asta. Acum uite, suntem la Riad seara și ne uităm aici cu gazda noastră, ne uităm aici la meci. E finala, minutul 98 și s-a dat penalti pentru Maroc. Deci ce nebunie! Uite, uite, asta e faza. Și acum vedem marcarea golului și să vezi cum se cutremură toată Medina când dau ăștia gol. Deci noi stăm aici, de vreo 20 de minute s-a întrerupt meciul. Ăștia nu mai vor să mai intre Senegalul înapoi pe teren, că le-au dat penalti la marocani. No, gata, hai că uite s-au întors înapoi cei din Senegal. Hai să vedem dacă se marchează golul. No, no. Why would you do that? Bună dimineața! Bună dimineața! Cum aici micul dejun începe la 9:30 și este 8, așa că Până atunci suntem... îi punem la punct ziua. Riadul nostru se numește Riad Dar Buzga, să o pun aici, și este, undeva pe Booking avea o notă aproape de 9,5, ceea ce în realitate e un fel de 8 și ceva în zona asta, deci o notă foarte bună, deci asigurați-vă că are o notă înspre 9,5 și mai mult dacă se poate. Dar chiar n-am avut probleme cu curățenia, lenjerii albe și curate, prosoape albe, adică chiar Da. eu sunt foarte pretențioasă la asta și au trecut testul. Iar pentru mine a contat foarte mult internetul, pentru că am mai și lucrat de aici și au un internet foarte bun. Și pentru mine. Da, chiar avea un high speed internet. Pentru Brighi de asemenea, nu de altceva, dar este perioada de early booking. Da. Deci Așa dacă că vă doriți vacanțe pe anul ăsta, în orice zonă, de tip all-inclusiv, de tip dinamic, de tip exotic, scrieți-mi, pentru că acum, în ianuarie și februarie, sunt cele mai bune prețuri. Sigur o să găsim ceva potrivit pentru fiecare. Mergem acum la Bahia Palace, primul punct pe care îl vedem. Suntem super aproape aici, undeva la 3 minute stăm de Bahia Palace. 3 minute asta dacă știi străduțele, altfel te poți pierde și să stai jumătate de oră pe străduțele astea. Uite aici zice cât te costă. E bine, numai bine că noi nu avem bani de așa ceva, că noi n-am reușit să schimbăm
adulții 100 de dirham, 50, e înjumătățit și aflați în lei. Adică 50 de lei de adulți și 25 de copii. Mi se pare incredibil că deși ianuarie, aici e sezon de portocale. Cât de tare! Palatul Bahia este un palat făcut de Ba Ahmed sau Ba Ahmed. Pentru ce? Pentru el? Era casa lui pe vremuri. Și o chestie foarte interesantă pe care am găsit-o este că e pe un singur nivel, nu există etaje, de aia că el era foarte gras, cică. Nu voia să urce scări? Da, nu voia Ce să tare. urce scările, da. Și numele palatului Bahia vine de la nevasta lui preferată. Avea mai multe neveste și Bahia era nevasta lui preferată. Deci uitați-vă că oamenii ăștia renovează, da, chit că sunt chestii super vechi, se renovează pentru că, da, trebuie întreținute și ca să fenteze schema aici, pentru că în spate ei renovează, au pus un tapet. E iluzie optică. Dacă vii aici, practic, e tapet cu ceea ce era în spate, vezi? Au de lucru băieții aici. Și așa am înțeles că foarte multe obiective turistice din Maroc sunt în renovări. Deci, vedeți, sunt foarte multe chestii în renovare, se văd acolo în spate și au pus imagini să ne imaginăm cum ar fi fost. Ce să zic? Care-i soare? Nu știu, nu mi se părut așa wow aici. Poate pentru că e în renovare și sunt o grămadă de schele, folii trase peste clădire. No, e drăguț, podeaua e drăguță peste tot. Adică din asta cu motivele lor și tavanele înăuntru, da. E drăguț, dar în rest e în renovare și atunci nu putem să vedem realitatea locului. Cum arată la ei uleiul de argan. Zici că e marmeladă. Interesant. Asta e că sunt flori de cactus. Mie mi se pare așa că îmi dă vibe de Cairo, dar nu e așa haos ca în Cairo, parcă nici așa murdar ca și în Cairo. Și mult mai clean și mi se pare că nu sunt așa de agasanți Da. oamenii. Deci nu e așa agresiv ca și Cairo, e mai fain. Da, nice. Până acum îmi place. S-a făcut și vreme bună. Ca în orice țară arabă, există contraste. No, bun, chiar aici undeva lângă este Badi Palace, sau cel puțin așa se numește, așa că mergem să vedem și acest palat. O grămadă de arhitectură. Plătești cu același preț, 10 euro intrarea. Fac șmecheria aia că iau biletul înapoi și revăd de 2 ori. Ca la bus, la noi, la... Da, ăsta au mai fost la cineva, la sigur. sat. Deci, palatul ăsta, Badi Palace, se mai numea Palatul Incomparabil și se zice că în religia lor, adică în arabă, incomparabil e un nume atribuit lui Dumnezeu, al lui Allah, cum îl au ei. Și cam despre asta a fost acest palat pe vremuri, însă, între timp, l-a transformat într-un fel de depozit, nu de altceva, dar tot ce le-a plăcut de aici o luat și-o dus și-o făcut în alte locuri. Toate pietrele, tot ce era de valoare, s-o luat de aici și s-o refolosit la alte palate. Nu știu dacă așa am prins noi perioada, suntem aici în ianuarie 2026, dar cuvântul de ordine până acum sunt renovările. Adică peste tot se renovează. Și dacă se renovează cum se renovează la noi în România, o să mai dureze mult și bine renovările astea. Ascund antenele 5G cu care ne controlează vaccinul, că noi îl simțim aici. Uite, le-au făcut să semene cu niște palmieri antenele de aici. Foarte interesant și ingenioși, nu de altceva se face Dacia aici, sau mă rog, una dintre uzine e aici. După zidurile astea este o piscină și voiam gen să o vizităm și aia. Și mai este încă o parte a grădinii identice, dar aia nu se poate vizita acum că e în renovări, again.
Uite aici safety, cum se vând buteliile pe stradă. Jesus! Petrecere nu există Hai, mama. prioritate. Ne Aici flușturat, ce faci? manu, te ia, hai! Ce-ți mai ia lângă poliție? Era poliția acolo. Și Era ce? poliție, da. Ai văzut? N-ai văzut cum mergea? Am văzut, da. Nu, aia mă să zic că nici poliția nu-ți dă prioritate aici. Săraci cai. Lovide nu ai văzut? Loșilovi și uite-te că au două copite legate una de alta, mă. No. Rușine să le fie că chinuie animalele astea. Deci în moschea asta nu trebuie să o vizitezi, sau mă rog, să te rogi. Este strict pentru musulmani. Dar noi, proaspăt veniți din Istanbul, știm cum arată moscheile, deci chiar foarte frumos arată. Și o chestie foarte interesantă este că această moschee pe care o vedeți a trebuit să fie refăcută de oamenii ăștia, pentru că orientat-o greșit, le-a dat GPS-ul greșit pe vremea respectivă și a trebuit să o refacă că nu era orientată corect înspre Mecca, așa că au rearanjat lucrurile în momentul în care au construit-o, acum sute de ani. Brig este spotlight-ul vlogului. Eu sunt vocea din spate și Brig Eu sunt numai de Brig în formă. cadre, că Brig e spectaculoasă, arată foarte bine în cadre și eu sunt în spate, că la mine ce să vedeți, adică... Săracii, aseară au pierdut finala. Și ce mai vând aici? Păi na, le vând că și le-au comandat de pe Shein sau AliExpress și am ce să și facă cu ele. Și mi se pare aici că peste tot, toată lumea vinde câte ceva pe stradă, așa ambulant, bineînțeles, nu există nimic oficial. Deci locul ăsta zicea că se numește Cabana, cu capa. Și are rooftop și are review-uri bune, hai să vedem. No, hai că am fost la Cabana. Mă, A fost fain. e altă realitate, mi se pare, Acolo localul. e local așa ca și cum european. Da, și foarte fancy și la prețuri europene. Păi pentru că eu l-am găsit pe Pinterest și pe Instagram, e foarte Da. turistic și atunci automat. Turiștii aici sunt portofele umblătoare, deci Adică acolo o băutură de bază începe de la 40-50 de lei în sus. Și o porție de cartofi prăjiți e 50 de lei, deci... da bun și Foarte drăguță, bun, servirea, curat. cum arată, totul, nu. Baia foarte frumoasă, deci... Plătești, Doar- toate astea le plătești. Doar Dar dacă vii dor de ceva european, pentru că mi se pare că am fost acolo pe rooftop într-o realitate paralelă față de cei am jos. ajuns iar pe străzi, Și doamne, acum, ce e aici? stați așa, că vă întorc. No, și acum gata, Aici, jeg. am ajuns înapoi la realitatea cruntă a Marrakeshului. Săracele maimuțe. Oh, drăgălașule. Ce trist. Legată cu lanț de gât. Și chinuite sunt aici animalele astea de show, doamne, de nu, Sincer, nu. nici nu mă apropiu de ele, nici nu plătesc pentru așa ceva, Cum să să faci plătești, poză. Doamne ferește. Uite maimuțica aia, nu, cu rochie. Da, Jesus. Dar legată Nu cu lanț de gât. încurajați, nu încurajați astfel de lucruri. Nu le recomandăm deloc, nu le n-ai de poze. Adunați-vă bani, duceți-vă la un sanctuar de maimuțe și uitați-vă acolo cu Imaginează-ți. maimuțe. Hai că am luat o căpriță. Uite, uite, ne-a dat omul cu 50 de lei, ne-a dat. Uitați-vă, făcut aici, local. Uitați soțul cu noua achiziție. Deci uitați, atâta râdeam de bătrâni când pe vremuri își puneau șnur pe telefon și acum uitați ce mi-a luat. Dar bine, asta îi zice să-l pui așa crossbody, Cum adică? ca o geantă.
Ideea este că ăsta, original de iPhone 17, este 350 de lei. Și pe site-urile chinezești este vreo 70 de lei. E bine, astăzi le-am luat de aici, din Marrakech, cu 60 de lei negociat. Și foarte șmecher. Bine, e fake, dar am zis că ce poate să fie fake la un fir? Noi de obicei nu suntem de acord cu produsele fake. Dar acum un fir ce poate să fie? Sincer, de ce ar merita un fir 350 de lei? Deci hai că ne-am răzgândit în seara asta și primul lucru pe care îl facem îi să venim să încercăm melci de pe stradă. Există aici în piața Elfna sau ceva de genul. Sunt baraci unde poți să mănânci melci. Și uite-te cum arată. Eu nu ce. Morție mică! Cât unul mănânc, mă! Câte crezi că mănânc? Da, de unde? Dacă îmi plac, mai luăm, dar uite așa arată și uite lumea cum mănâncă aici. Doamne, ce scârbos! De unde luăm scopitor? De acasă? Nu, mama, nu, în fața ta! Deci, nu mai mișcă. Vai! Bă, bun! Yeah, good! Deci și-o mai cumpărat o porție, Doamne Dumnezeule! Așa le place că și-o mai cumpărat una. Deci, pe scurt, au gust de fructe de mare, cu un pic de sare și sfierți. E ok. Dar acum am recomandat, orice ar fi, oricât de clean ar fi, băgați cola. Ne-am luat cola și băgăm cola, curăță tot. Interesant, chiar interesant, eu zic că merită. Acum câtva, bine? Bine. Și oricum, ardelenilor le este recomandat să mănânce melci. Nu de altceva, dar se poate Să fie și mai lent, Să fie nu? și mai lent. Bine, hai că ne-am jucat cu melcii și acum mergem să mâncăm mâncare adevărată, dar în seara asta am ales un restaurant libanez de aici. Arată foarte bine și foarte aproape de cazarea noastră. Mamă, ce cochet arată restaurantul ăsta. Se numește Naranj Marrakech. Cappuccino întotdeauna aici vine cu cacao deasupra de vis. Deci aici ne-am luat chestii libaneze. Hai să vedem cum or fi aici. Sunt o grămadă de chestii interesante aici. Hummus, falafeluri, salate. Uite, astea de exemplu sarmale românești în flori de viță, foi de viță. Voi ce aveți acolo? Ceva cu vită? Zacuscă, vinete. Zacuscă? Bine, de nu, aia e din aia, e cu nucă aia. Știi că e bun humusul dacă linge farfuria. Deci am mâncat în seara asta ce ați văzut, platouri de libaneze foarte bune, delicioase. Da. Cred că o chestie nu ne-a plăcut, aia cu sfeclă nu ne-a plăcut. Ce cu sfeclă? Chiftelele alea cu sfeclă nu neapărat ne-a plăcut. Și ne-a costat masa din seara asta 300 de dirham, deci 150 de lei. Super ok, pentru toți patru, deci top. Bună dimineața! Dimineața asta e frig tare în Marrakech. A fost 2 grade de dimineață, acum ați vreo 7. Așa arată și sub mâncăm noi. Dar mă, dar cât de frumos e aici sus. Deci, e superb aici. Uite aici locul ăsta. Mamă, aici ai de făcut poze. Bine că în jur e dezastru. Deci uitați-vă ce e în jur. Aici să ne dea.
Cam asta e view în jur. Doamne, ce e totuși frig aici, că uite, deci noi ne bucurăm de soare aici și de 15 grade, dar e zăpadă pe munții din jur. Vede că au 2800 de metri. De obicei au vreme mai bună în perioada asta. Noi am fost un pic... N-am fost așa norocoși cu vremea. La soare e foarte bine, deci dacă e o zi din asta ca astăzi, cum vedeți, e foarte bine la soare. Poate noi părem îmbrăcați, dar nu suntem așa de gros îmbrăcați. Dar la umbră și între ziduri e foarte rece. Și dimineața și seara e rece. Un cuptor comun unde fiecare vine cu făina și... Oh, So nice. So this is common Romania. It's looking so nice. Oh my god. Poți să mergi mai încolo. E un cuptor comun, fiecare vine cu făina lui, își face pâinicile și le bagă. Uite, poți să te uiți așa. Ce tare. Da. Cum e? E pâine. Da, e bună. Dar e caldă. Foarte greu. Thank you so much. Hai, Manu. Have a nice day. Good luck. Thank you. Am venit acum să vedem biblioteca lui Ben Youssef. Iar un punct turistic, cultural. Ne culturalizăm de murim aici în Marrakech zilele astea. Bun, deci de aici la bibliotecă vă costă 25 de lei biletul. Aici e punctul cel mai fain. Deci aici n-ai nicio șansă să îți faci o poză fără să nu fie cineva în spate. Deci pe vremuri aici era cea mai mare școală din Marrakech. Se zice că aici puteau să învețe peste 800 de studenți în același timp. Și nu oricât am crede că ăsta ar fi fost un sarcofag sau un mormânt, acesta este de fapt un vas care se folosea la botez pe vremuri, pentru că asta este o sală de rugăciune aici. Iar acum să vedeți cum arăta o cameră de student. Deci cam atâta era, deci aici sunt 2 pe 2, 4 metri pătrați, sau cum s-ar zice în Cluj, garsonieră cu 100.000 de euro. Asta era toată camera în care stăteau studenții pe vremuri. Bucurați-vă de camera pe care o avem la hotel, la Riad, care e mai mare decât astea. Era penthouse-ul, intrai înăuntru, aveai 2 metri jos, aici și urcai sus și aici, mamă, aici avea 3 jumate, da. Ce să mai... Existau și camere cu view. Mamă, vei direct view la pool view în camera asta de aici. Dar cine știe câți Asta e erau cameră stăteau premium într-una aici. din asta, că sunt foarte mari. Where do you come from? From Romania. From Romania. Haji. Yes. Bucharest. We cooked the tangia. Ah, okay. Tangia is lamb with garlic, oil, olives, cumin, and lemon. We cooked inside. Okay, and because here is heating, there is hammam in the background. Give hot, very Okay. hot. Oh, Got nice, it. thank You you. know tangia? This tangia I cooked there. Yeah? Yeah, we have, thank you. Look. Deci ne-a explicat domnul că acolo de fapt se prăjește mielul pentru tangia, se numește. Putere, de Și aici. o zis domnul că de-aia sunt combinate întotdeauna unde este căldură ca să facă uite, economie, să-mi iau, în să-mi partea fac o cealaltă geantă. este hamam. Uite, să-mi iau să-mi fac o geantă. Man, o piele din asta, să-mi fac o geantă. Da, dar dacă te gândești că a omorât animalul ăla... Deci nu există străduță suficient de îngustă ca să nu încapă pietonii și Hai, dar ce scuterele pe urât aici. miroase. Uite acolo câte curele. Și după aia le vopsește și ies curele. Piei de vacă. Tare. Dacă miroase aici. Da, aici, în putoarea asta. Am putea să ne deschidem o cafenea. Hai să vedem acum dacă prindem loc la Bace Vezi, Bace Cafe. Coffee scrie. Acolo e coda. Museum of Conference.
Deci, Bacea Cafe, am venit acum unde când nu-i sezon și trebuie să stai 2 ore la coadă ca să prinzi un loc. Deci, 2 ore. Nu stăm. Căutăm o altă cafenea. Aici au humus, aici ai tajin cu vită. Da. Ceva de-a lor. Interesant. Am ieșit acum un pic din zona Medina, să vedem și altfel de nebunie. Am ieșit și noi aici, în zona asta de promenadă din Medina, dar păi asta e complet altă lume. Mamă, deci nici n-are treabă cu zona în care stăm noi. Deci nu vine să cred ce se întâmplă. Ne-a oprit poliția că nu avem voie să folosim InDrive. Ne-a luat telefonul, ne-a luat buletinul ce l-aveam. Și acum efectiv suntem opriți, să-l dă jos pe șofer, vrea să lege. Dar mi-a luat telefonul cu tot ce aveam, deci nu mi se pare corect. Deci acolo e telefonul meu luat de poliție. Uite acolo în buzunar. În buzunar la portocaliu, că am văzut că am folosit InDrive. 2 hours later. Doamne, ce experiență am avut! Ne-a luat poliția și ne-a dus la sediul poliției pentru că, țineți minte, Noi părem fericiți, dar am fost super panicați. țineți minte, în Marrakech nu ai voie să folosești InDrive ca și aplicație, deși... Chiar dacă toată lumea, pe toate grupurile și peste tot, recomandă să folosești InDrive, aplicația asta de taxi, nu folosiți. Și Totul este- bine și frumos. Până când ne-am urcat în mașină, am mers un pic, că am plecat cu șoferul și am mers, să zic, 1 kilometru sau poate mai puțin. Și au venit 2 motoare de poliție, s-au pus unul în față, unul în spate și mi-au blocat. L-am văzut că șoferul nostru e panicat. No, ăla a început să polițistul să strige la șofer, să dea jos geamul, după aceea tot îi zicea ceva pe limba lor. Noi nu înțelegeam, au deschis și la noi ușile, noi eram 4 în mașină, au deschis și la noi ușile să dăm repede pașapoartele. Noi ne-am panicat, nu aveam pașapoartele că sunt la hotel în safe. Și el i-a zis, unul dintre noi avea un buletin, i-a dat buletinul și lui i-a spus... Dăm telefonul. Era cu telefonul în mână, zice, dăm telefonul. Eu luat telefonul din mână și l-a băgat în buzunar. Noi ne-am panicat repede. Conică să ne ia telefonul, că nu știu ce oameni sunt aici. Ăla era super nervos, urla, dar adică așa era... Nu știu, supărat și tot vorbea, dar pe limba lor. Bun, și ideea este că ne-a dus la secție, l-a luat pe șofer. Au plecat cu motorul, cu telefonul lui în buzunar. Da, bineînțeles, și eu eram panicos că îi vedeam telefonul portocaliu, cum aproape îi cade din buzunar pe stradă. Și noi strigam acolo, că cum să plece cu telefonul? El tot zicea că it's ok, it's ok, it's ok, tot zicea it's ok, atâta. No, și cert e că am mers la Ne-au dus la secție. La secție ne-au făcut poză la pozele de pașaport, că avem poze cu pașapoartele în telefon. O sunat la hotel. L-a luat pe șoferul nostru. Șoferul nostru, săracul, probabil o să stea 24 de ore în arest. Și ne-au sunat la noi la Riyadh să verifice dacă nu suntem teroriști, pentru că ei asta zic că de asta fac treaba asta, ca să combată terorismul cum ar veni. Chiar ne-am panicat, Doamne, mi-au dat până la urmă telefonul înapoi, ne-au dat și actele, deci și acum mergem pe jos înapoi în Medina. Să nu mai notați. Deci, pe scurt, nu folosiți InDrive. Tipul ăsta aici ne prepară niște cristale drăguțe. Sunt cristale de Uite acolo cum le pun. eucalipt. Și sunt foarte șmechere, cică. Și gen ne dă, la gram ne dă. Deci că ar fi altceva. Știți voi ce? Deci costă 1 gram 5 lei. 1 euro, da. Ne dă 5 grame, trebuie să pui o fracțiune foarte mică cu apă fierbinte și... Când tragi pe nas simți că... Nu, de fapt e mentolat. Zici că suntem în Breaking Bad aici și tipul ăsta ne vinde tot felul de prafuri interesante pe aici, la gram, literally. Aici totul se vinde la gram. Ce te jegmănezi, mă, dacă te văd turist?
Cât o? 10 lei 4 banane? În Lidl e de 7 lei, Și arată și trist. Hai să vedem. Eu sunt cu cola, că aici după orice mănânci, ca să te asiguri că nu pățești nimic la stomac, că bagi o cola și atunci te-ai scos. No, iubire, îți plac bananele de Marrakech? La fel. Cred că de la Lidl le-au cumpărat și ei, nu? Numai că ei le-au cumpărat de la Lidl cu 5 lei și acum ne le-au vândut nouă cu... Unde am ajuns? În ce piață? Deci ne-a zis domnul că e 30 de dirham, 15 lei kilogramul. Se bagă și turiștii aici să mănânce. Da, păi da, trebuie să fii, să te riști, că până la urmă despre asta e, dar noi nu ne riscăm, vă dați seama. Dar unde le pui? Probabil că primar la ei e tot negoiță, după cât de mulți palmieri au. Deci, cum vă ziceam, în afara Medinei e lux. Mă rog, lux la nivel de mașini. Că străzile ca peste tot. Ba bune barele, am prins și... Da. Deci ne ducem și noi acum la celebrul muzeu ISL. Ideea este că suntem semi-norocoși, nici nu știu dacă e de bine sau de rău. Expoziția principală de la ISL este închisă, așa că nu o să vizităm muzeul, ci doar grădina de afară, grădinile Majorel. Cum nu e deschis muzeul, ne-am luat doar pentru grădinile Majorel. E închis acum până pregătesc următoarea expoziție, which is nice. Și ne-a costat biletul 85 de lei de persoană pentru grădini. Și l-am luat acum, cu 2 minute înainte. Extraordinar! Ce părere aveți despre această grădină? E minunat, iubirea mea. Păi nu? Nu, ce e vegetație numai până acum. Nimic wow. Dar vreți să vă zic ceva, wow? În grădina asta a fost aruncată cenușa lui Yvan Saint Laurent când a murit. Serios? Aici, în grădină. Da. Da, am văzut și eu documentar. La Terrasse du Jardin. Hai că arată foarte frumos și am văzut că are 4,9 din 4.000 de review-uri. Da, dar sunt stafii de curmale aici. Vedeai dulce. Eu n-am gustat, le-am gustat. Da, bune. Adică e interesant. Hai că am mâncat aici, bunicel, chiar bun. Adică arată bine, curat. Chiar a fost ok. Ce nu vedeți pe vlogul ăsta că am mâncat, nu recomandăm și atunci nu punem nici pe vlog. Adică încercăm să nu vorbim nici de rău situațiile pe unde am mâncat și nu ne-au plăcut. Așa că dacă ați văzut asta pe vlog, înseamnă că mi-a plăcut. Am plătit pentru 4 nopți aici la acest riad 350 de euro rezervat pe Booking. Cu mic dejun inclus. Da. Deci undeva la 80-85 de euro pe noapte, foarte curat, internet foarte bun. Erau și mai scumpe de atât, dar și mult mai ieftine de atât. Deci vă alegeți în funcție de preferințe. We are ready, steady. Cam asta a fost. Concluzia mea personală e că Marrakech e așa, un oraș în care vii odată și o perioadă bună de timp nu mai vrei să vii. Acum nu știu când peste câți ani o să simțim din nou că parcă ne-am duce, dar momentan simt că au ajuns. Mulțumim mult că v-ați uitat la noi, nu uitați, abonați-vă la canalul nostru să mai vedeți pe unde mergem, că nu vă costă nimica și ne vedem în următoarea aventură.